Nu te poate, bă! Băi, dobitocule, viața cu copii! Băi, tot te arde acolo în placă! Și te întorci de bani în țară! Pleacă, mă, morții, morții de aici! Cea mai scumpă nu vine să mă dau cu capul de toți pereții. Cum mă să ne ardă ăștia așa ușor, bă, de jumătate de milion de euro? Armando! Thank you.
Gata. Gata. Nu mai avem ce să facem. Gata-o. Dinamul. Da. Nu mai putem să facem nimic. Și eu nu mai am niciun rost. Gata. Să trăiești. Străin. Cum te-am învățat. Fără lacrimi. Fără durere. Nu mai răzbunare. Regina a murit. A murit, Plato. Și ea de acolo sus. Uite la noi. Și ne cere să o răzbunăm. Este cel mai sfânt lucru pe care l-avem de făcut. Să o răzbunăm, Plato. Trebuie să trăiești, mă, mește. Eu plec. Vrei să anunț eu șatra? Și de pomană. Ce? Să facem pomană, dacă vrei. Du-te. Fac ce știu ce vor. Ce n-am îmbrăcat? Mersul la mormântare. La nepotul ustate. Nu ne arde de nepotul ustate când regina e... Ramando, tu să mergem. Roza, unde e? Uite aici. Roza, îmbracă-l. Ăsta micu.
cu noi. Nu crezi că o să-i facă Luminodora și mai rău? Dacă îl vede? Cosmin, unde? E pe la lac. Vai, și-a mare capului. Zi, Lucile, să nu uite să stea pe lângă el. Sau, mă rog, Dorel, ca să nu facă vă prostii. Domnule, dacă tot rămâne Dorel acasă, de ce nu stă el cu Tito? Gândește-te ce o să fie în sufletul la Minodora când o să mă vadă cu copilul bine sănătos în brațe și palin și lângroapă. Da, Dorel, Dorel. Da. Ai grijă de Tito. Cadă ochii de cap. Da, domnule. Ceva bani? Da. Hai că, de fapt plecăm împreună, stai aici. Dar să-mi aduci aminte, să ne oprim undeva să luăm un colan. Da, vezi că m-am interesat de mașina aia cu care au fugit aia. Era furată. Iar la poliție au zis că nu există amprente, nu există nimic pe ea. Asta e. Hai să mergem. Aerul meu de el. Haide că nu e acolo să... Gata, mamă, gata. O să fie ca un frate mai mic pentru el. Haide. Nu e singur el, păi, cu norocelul meu, păi, și are grijă de el, pă. Păi, acolo e bine, pă, unde stă el, pă, Minotoro, pă. Love him.